Bună ziua, dragi prieteni din Capricorn! Haideți să vedem la Capricorn pentru săptămâna viitoare. În jaruri. Așa. Capricorn. Oh, ce triști. Nu, vă despărțiți. Dar aici dumneavoastră luați hotărârea să vă despărțiți. Ca și când... nu știu. Parcă așteptați de mult timp. Ce așteptați? Să se schimbe acea persoană, să facă un pas, să fie cum vreți dumneavoastră. Spui, ori faci cum zic eu, ori pășești cu mine pe același drum, în aceeași direcție, ori dispari. Da? Arată că îl urmăriți peste tot, telefon, îi găsiți ceva în telefon. Această persoană vine la dumneavoastră, vă iubește, e cu dumneavoastră, dar poate are și pe altcineva. Și vă hotărâți să vă despărțiți de asta, parcă dumneavoastră, pentru că arată că uite cât de mult suferiți cu această persoană, multă suferință. Deci câteodată el nu comunică sau ea nu se comportă la fel, are schimbări de comportament care dumneavoastră nu vă plac și luați decizia ca acest venin să nu-l mai suportați și să vă eliberați de această relație. Sau să-i impuneți lui să se elibereze. Pentru că vă supără situația în care sunteți. Asta pentru unii, da? Și poate că el face acest pas. Acum depinde de dumneavoastră, de cazul în care pe care îl aveți. Da? Vezi despre dragoste cu noroc. Da, deci arată că înseamnă că dumneavoastră îi puneți în vedere acestei persoane. Că dacă nu faci pasul, nu te schimbi, arată că totuși se va schimba această persoană în cărți. Văd că în acest moment se gândește la dragoste, vă gândiți la dragoste, vorbiți despre dragoste în telefon sau în scris sau auziți, puteți să auziți ceva vorbe, ceva bârfe despre dragoste. Da? Și asta poate să fie acum, rapid să se întâmple ce vă spun. Și arată o legătură, o dragoste, da? O relație de succes. Veți avea o relație de succes cu multă, multă dragoste. Multă dragoste, multă pasiune, succes. Vă eliberați de ceva sau se eliberează. Ceva se întâmplă, o schimbare importantă în viața dumneavoastră. Ori el sau acea persoană se eliberează de cineva, de o situație, de un serviciu, de... ceva ce vă desparte, ceva ce dumneavoastră nu vă convine și spuneți, ori te eliberezi și ești cu mine și faci cum zic, ori terminăm relația. Îi dați ultimatum la această persoană. Și cred că această persoană vă va urma, va lua, vă va asculta și va face ce spuneți. Da. Foarte bine iese la Capricorn, văd că iese foarte bine. Așa, și soarele este foarte, foarte bună cartea, mai ales că a ieșit lângă o relație cu succes. Cam asta a fost pentru Capricorn, vă mulțumesc și vă aștept la un nou video.